În ceea ce privește ceea ce vântură Victor Viorel legat de comisar, cum o sabotează președintele pe Corinuța? Vreau să știți că toate discuțiile mele legate de funcția de comisar, indiferent cu cine au fost făcute, au fost legate de nevoia asigurării unui portofoliu reprezentativ. Eu știu că l-a descumpănit acea listă care a apărut cu numele Corina Crețu pe un portofoliu neconvingător. Ca să nu se sperie Victor Viorel, vreau să-i spun că a fost o glumă lansată de la Bruxelles. Oamenii de la Bruxelles au simțul umorului. Și atunci au lansat acest lucru chiar la două zile după ce Victor Viorel povestea ce negocieri complicate a avut el pentru obținerea unui portofoliu. Vă rog, sunteți ziariști, întrebați-l cu cine a negociat. Eu vă pot spune că România va avea un portofoliu cu care nu o să ne fie rușine. Dar Victor Viorel s-a speriat de o glumă. Și s-a temut că i-am stricat negocierile complicate. Caragios. Da. Vă spune mult mai mult, dar este o regulă să nu se vorbească în această perioadă. Să nu... Este un atribut al președintelui Comisiei. Și în sfârșit aș veni și la